Vorbește-ne acum și despre produsele pe care le vindeți. O să încep prin a vă spune că sunt peste 1000 de produse în ecosistem disponibile. O să precizez faptul că cine își cumpără un astfel de sistem nu are nevoie să achiziționeze totul deodată. El poate să achiziționeze bază, un pachet de bază, ca pe urmă să-și achiziționeze în fiecare lună ceea ce are nevoie sau funcție de cerințe, de necesități. Acum vă vom prezenta câteva produse pentru casa inteligentă. Avem aici un senzor de inundație, arată destul de bine, este unul dintre cei mai mici senzori de inundație. Ne permite atât să știm dacă avem probleme în casă, dacă cumva s-a spart o țeavă sau nu funcționează ceva în mod corect, cât îl putem lăsa și afară și putem ști dacă temperatura scade sub 0 grade, are și un senzor de temperatură încorporat și noi avem un sistem de dezghețare, îl activează în mod automat. Și avem un senzor de fum, care acesta poate comunica, de exemplu, cu priza de la hotă. Dacă există un incendiu sau detectează fum, poate deschide geamurile și poate porni hota. În același timp, desigur, ne anunță despre acest eveniment și putem lua măsuri în consecință. Putem vedea pe camerele de filmat ce se întâmplă în casa noastră și acționa în consecință. Aici avem o priză inteligentă. Este capabilă și să contorizeze energia, deci ne ajută foarte mult. Este eficientă atât pentru case cât și pentru birouri. Cu ajutorul acesteia putem controla aproape orice aparat din casa noastră, din locuința noastră. Putem controla de la aer condiționat până la cafea, ne putem face o cafea sau chiar dacă nu suntem acasă și vine cineva în vizită, putem face o cafea sau un ceai. Poate face mult mai mult de atât, ea se integrează cu alte obiecte și poate declanșa în scene diferite evenimente care noi alegem să le creăm. De exemplu, noaptea, dacă restricționăm accesul copiilor la TV, putem să oprim accesul la TV sau la PlayStation, de la o anumită oră. Aici avem o sonărie wireless care ne permite să stăm pe plajă la câteva mii de kilometri distanță și dacă vedem că cineva ne sună, ne apare o notificare pe telefonul mobil, desigur, și putem acționa în consecință deschizându-i ușa dacă este o rudă care a venit pe neanunțate. O alarmă tradițională. Aceasta funcționează atât wireless, trimite semnalele, cât și în mod local. Ea este activată pe baterie, deci nu există riscul ca un hot să facă o descărcare de tensiune și atunci să nu mai funcționeze. Se întâmplă cu cele pe fir. Deci avem un termostat inteligent. Acesta ne permite să controlăm centrala de încălzire. Prin senzorul de temperatură, acesta poate fi declanșat fără ca noi să facem nimic. Dacă avem o casă de vacanță, de exemplu, acesta poate porni în momentul în care senzorul de temperatură detectează mai puțin de 3 grade, 4 grade, 5 grade, în funcție de setare. Putem de asemenea să-l controlăm și putem obține o eficiență energetică și un cost mai mic la factura de energie. Și poate fi acționat, de exemplu, dacă rămâne mai mult la serviciu, putem să îl acționăm la ora la care ieșim de la serviciu. Așa casa nu va consuma și va fi oricum încălzită în momentul în care noi ajungem. Aici avem cel mai mic senzor de mișcare din lume la momentul actual. Nu este doar un senzor de mișcare, este și un senzor de luminozitate. Fiind pe protocol Z-Wave, comunică cu toate dispozitivele și transmite semnalul tuturor dispozitivele. Este capabil până și să numere numărul de persoane din încăpere. Și dacă avem un animal, un câine, o pisică, este capabil să învețe dimensiunile și modul de mișcare a acelui animal și să nu ne avertizeze atunci când acesta se mișcă prin casă. Aceasta este o ială aparent normală, cu cod, dar care ne permite să o acționăm de oriunde din lume, de la mii de kilometri distanță.
Când vă spuneam mai devreme de interfonul inteligent, aceasta se poate conecta și în momentul în care cineva sună la interfon și cunoaștem persoana și vrem să o lăsăm înăuntru, putem deschide iala cu ajutorul telefonului mobil. Avem și un cod, de fapt sunt 13 coduri pe care le putem folosi. Deci dacă avem un birou, putem folosi și la birou. Ne poate face și pontajul angajaților. Aici vă putem arăta o interfață, unul din programele pe care le folosim și putem vedea aici camerele, spațiile de administrare. Aici noi avem, bucătărie, baie, terasă, living, dormitor, oaspeți. Acesta este sistemul care funcționează în momentul ăsta la mine acasă. Ne permite să monitorizăm în timp real câtă energie se consumă. Bine, acum nu avem consum pentru că nu este nimeni acasă și, desigur, dacă aș fi avut în priză un consumator de genul televizor sau orice consumator, ar fi indicat, chiar dacă el nu funcționează. Doar lăsat în priză ar fi indicat. Ok, avem tot felul de panouri de alarme. Putem chiar să instalăm aplicația în telefonul copiilor și să vedem exact unde sunt. Prin GPS se integrează cu soluția, cu aplicația și ne arată pe o hartă exact unde sunt, unde au fost copiii, la ce oră și așa mai departe. Putem de asemenea să observăm pe telefonul mobil camerele de filmat. În momentul de față, apartamentul filmat aici este la câteva zeci de kilometri distanță. Putem să accesăm camerele. Putem mișca după bunul plac camerele de luat vederi din casă. Dacă un senzor este activat, putem vedea exact ce se întâmplă. Având și un sistem audio integrat, putem chiar vorbi cu un eventual hoț și dacă ne face plăcere, chiar îl putem închide în casă.